Salut tuturor și bine ați venit la un nou video clip. Astăzi vreau să ne continuăm o casă. Stați așa să mă dau eu pe creativ. Voi nu știți, eu mi-am făcut aici o casă și vreau să o continuăm. Eu mi-am făcut deja tot, doar mi-am pus pat în ea și aceasta este făcută din sticlă și vreau să mai aducem sticlă și astăzi vreau să vă arăt doar ce am mai procesat eu. Pac, pac. Așa. Uitați, deci tot ce am eu este așa. Tot e făcut de mine, este luat de mine, găsit de mine, minat de mine tot. Diamantul l-am găsit. Cam acesta este ce am și făcut eu, ce am găsit. Bun, cred că ați văzut tot. Avem aici enchanturile, nu vă arăt. Și aici. Și vreau să continuăm căsutația aia. Aici este lumea cu peretele abonaților, cine nu știe. N-aveți cum să nu știți. Mai uitați-vă mai bine la clipuri. Aici avem ceva sticlă. Da, aparent da, mai avem. Mai pot să pun așa. Oare așa nu merge? Așa. Uite că punem stairs. Hai să mai luăm niște nisip. Aoleu, nu știu cât ne mai ajunge lopata. Chiar nu știu cât ne mai ajunge mai avem foarte puțină. Mai avem aici nisip. Nu contează de nisip, că suntem într-un biom de ăsta de nisip, în deșert. Hai că mai avem lopată. Cât nisip avem deja? Stai un pic. Stați un pic. 19 bucăți. Așa. Mai luăm, deci să nu, dacă da. Sau știți ce? Hai că ne continuăm casa în alt episod, doar luăm niște nisip. Și vreau să vă arăt pe cine am mai trecut eu pe perete. Peretele abonaților. Cam atât e de jos. Și hai să vă arăt cine nu știe peretele abonaților să se uite în episoadele anterioare. Și am trecut așa, deci îl aveam așa, îl aveam pe Alexandru Dan, îl aveam pe Max, pe Alexandra o mai aveam și am trecut așa, pe Easy Mario 700 și pe Mihai 700, ei sunt abonații noi și dacă v-a bucurit că să dați un like și subscribe și am fost Eric, pa, pa!